O să încerc să nu mă mișc deloc pe durata acestui film ca să nu se mai audă scaunul ăsta cum scârție, dar nu pot să promit nimic. În sfârșit, suntem aici ca să răspund la una dintre întrebările pe care le primesc cel mai des pe Instagramul meu. Și anume, cum îmi meditez pozele. Am făcut un filmuleț, cred că e printre primele de pe canalul ăsta, în care arătam cum meditez pozele, dar e cam vechi, nu prea mai folosesc niciuna din metodele alea, așa că am zis că ar fi cazul să fac unul nou în care vă arăt exact ce și cum folosesc ca să fac poze de genul ăsta. Așa că hai să începem. În primul rând, 99% din pozele mele sunt făcute cu iPhone-ul meu, care este un iPhone 12 mini. E super ușor să-l iau după mine, e foarte compact, pot să-l pun în diverse locuri ca să-mi fac poze. Nu consider că este nevoie de o cameră profesională pentru poze, un smartphone este complet de ajuns. După cum se poate vedea și de pe Instagramul meu, nu am avut niciodată un stil constant de a edita. Acum am ajuns într-o etapă în care îmi place foarte mult să mă joc cu fundaluri colorate și cu tot felul de efecte, să mă multiplic și îmi place să alternez pozele astea mai intense editate cu niște poze cu un aer mai retro, mai vintage și o să vă arăt cum le fac pe amândouă pentru că folosesc niște aplicații ușor diferite pentru fiecare tip de fotografie, dar ajungem și acolo. Bun, să trecem la treabă. Prima aplicație și aplicația pe care o folosesc cel mai des este PicsArt. Nu știu cum aș putea supraviețui fără PicsArt și videoul ăsta nu este sponsorizat, deși PicsArt, dacă vreți să mă sunt varză când vine vorba de Photoshop, chiar dacă editez fotografii de 7 ani deja și se presupune că ar trebui să știu cum să folosesc Photoshop-ul ca lumea, încă mi se pare prea complex, așa că PicsArt-ul este mereu prima mea opțiune. Sunt absolut sigură că foarte multe lucruri pe care le fac în PicsArt se pot face mult mai ușor în Photoshop, dar din nou, pur și simplu mi este prea lene să stau și să învăț cum se folosește și mi se pare mult mai simplu de folosit PicsArt, așa că un tip de edit care îmi place foarte mult și pe care îl folosesc destul de constant este cel inspirat din revistele din anii 90/2000, în care outfit-ul apare de mai multe ori în ipostaze diferite pe o singură imagine și imaginea e puțin texturată, așa că ăsta este cel cu care o să începem. Pentru un edit de genul ăsta este nevoie de mai multe poze în același outfit, dar în ipostaze diferite, eventual una cu outfit-ul de la distanță și mai multe cu close-up sau cu niște detalii ale outfit-ului, în așa fel încât atunci când sunt puse pe pagină să nu fie prea repetitive. Eu o să merg pe poza asta inițial. Primul lucru pe care îl fac de obicei este să măresc poza și folosesc modul portret pentru că asta este exact dimensiunea pozelor de pe Instagram. Măresc puțin luminozitatea și măresc umbrele și scad highlights-urile. Asta o să fie poza de bază și acum avem nevoie de un fundal pentru ea. De obicei îmi aleg un fundal care să se potrivească cu outfit-ul pe care îl port din punct de vedere al culorilor și acum mă gândesc că ar merge fie ceva verde pastelat sau albastru pastelat. Ok, am găsit bulina asta pe care o să măresc mult până acopere toată imaginea și acum o să legem porțiunea în care mă aflu eu. Cred că asta este singurul motiv pentru care aș învăța să folosesc Photoshop, pentru că am impresia că în Photoshop lucrul ăsta se poate face mult mai simplu. Dar mi-e atât de lene și e atât de convenabil să folosesc o aplicație direct pe telefon. PicsArt are și opțiunea de a scoate fundalul de la o poză și a lăsa doar subiectul, dar de cele mai multe ori pozele mele au un fundal foarte încărcat și nu funcționează foarte bine și de asta fac totul manual. Ia mai mult timp, dar rezultatele finale sunt puțin mai finisate, dar se poate salva o groază de timp dacă pur și simplu pozele sunt făcute în spatele unui fundal curat. În sfârșit, avem poza de bază. Am adăugat a doua poză pe care o să o modific puțin cum am modificat-o și pe prima. Măresc luminozitatea, măresc umbrele și scad highlights-urile. Ia să vedem dacă merge chestia cu eliminatul fundalului, având în vedere că pare să fie un contrast destul de mare între mine și fundal. Mă duc pe cutout și apoi mă duc pe person. Să zicem, merge. O să mai ajustez pe aici puțin lucrurile ca să iasă cum îmi place și să nu se vadă mult din fundal, pentru că, așa cum am spus, nu este perfect. Și avem și a doua Mara. Și o să mai adăugăm una în colțul din dreapta și atât cu Mara pentru postul ăsta. Din nou, ajustăm luminozitatea, umbrele, highlights,
Să vedem dacă funcționează din nou. Cutout. Nu vezi. Cred că trebuia să fac asta de la început, dar oh well, îmi place să mă chinui, se pare. Ce nu-mi place la opțiunea asta care selectează persoana este că ia uneori din opacitatea de pe margini a subiectului și se vede când pui poza pe un alt fundal. De asta prefer să folosesc totuși varianta manuală, chiar dacă ia de 100 de ori mai mult timp. Îmi place ca rezultatul să fie mai crisp. Care e cuvântul română pentru crisp? Mă bucur că voi vă puteți bucura de magia fast forward-ului și că nu trebuie să stați cu mine cât editez chestia asta pentru că durează ceva. După ani și ani... Bun, gata, apply. Și avem poza. Mi se pare că este un pic cam goală în partea de sus, așa că o să o măresc din nou. Acum că avem asta, vreau să adaug puțină textură deasupra. Și ca să fac asta, o să mă duc la stickere și o să caut scan. La scan mă duc pe acest sticker cu o textură de foaie scanată și apoi mă duc pe blend și mă duc până la screen și apoi mă joc cu opacitatea. Cred că o să merg la 50. Și acum, ca să fac mai mult ca o pagină de revistă, aș adăuga un text cu detaliile outfitului. Și ca fond mi se pare că Orbitron merge foarte bine cu vibe-ul pozei ăsteia. O să mă joc puțin cu textul ca să încapă bine. Și e un pic cam intens, așa că o să reduc puțin opacitatea. Ta-da! Și avem prima poză! Un alt tip de edit care îmi place foarte mult și pe care l-am testat recent, dar care cred că o să devină unul dintre favoritele mele, este cel pe care l-am făcut într-o postare recentă pe Instagram, și anume ăsta. Primul lucru pe care o să-l fac la poza asta o să fie să mă duc la perspectivă. De multe ori mă folosesc de perspectiva asta ca să pară că sunt puțin mai înaltă decât sunt de fapt. Ăsta este și motivul pentru care foarte multă lume crede că sunt mai înaltă de 1,63 m, care este înălțimea mea actuală. Perspectiva și încălțămintea cu platforme sunt salvarea vieții mele. Apoi o să aduc imaginea la dimensiunile de Instagram și, cum am făcut și la poza dinainte, o să ajustez luminozitatea puțin, o să duc umbrele undeva la 20 și highlights-urile cât de rost posibil. Îmi place foarte mult când fac asta, cât de intense văd culorile. Apoi adaug stickerul cu textura de scanare pe care am folosit-o și mai devreme și mă duc pe blend și folosesc modul lighten. Aici, în funcție de sticker, s-ar putea ca alte moduri să funcționeze și se pot folosi și alte stickere. Mie îmi place foarte mult și un sticker cu textură de hârtie sau un sticker cu textură de carton. În funcție de pozele pe care le aveți, vă puteți juca cu ele și s-ar putea ca rezultatul să iasă foarte, foarte fain. Asta e toată poza. Acum, dacă aș vrea să am și efectul de scris cu creionul, mi-aș transfera poza pe tabletă și m-aș duce în Procreate, unde aș folosi un pix ca să scriu. Dar efectul ăsta se poate face foarte ușor și fără tabletă. Pur și simplu mă duc la Draw, aleg o pensulă texturată. Hai să vedem una care seamănă cu... Asta mi se pare că arată foarte ok. O duc la dimensiunea pe care o vreau și folosesc un off-white. Îmi place să aleg o culoare deja din imagine ca să nu fie prea deranjant. O să micșorez puțin și opacitatea ca să nu iasă prea mult în evidență și... asta este tot. Super simplu. Un alt efect care îmi place foarte mult, tot în PixArt, la partea de desenat, este faptul că pot desena cu text. Mi-aleg textul pe care îl vreau, aleg o culoare din imagine, una deschisă care se vadă pe fundal și apoi pur și simplu desenez cu degetul pe imagine, iar textul o să se aranjeze fix așa cum vreau eu. Absolut adorabil! În ultima vreme, cred totuși că cel mai des am folosit următorul mod de a edita pozele, care chiar că este cel mai simplu dintre toate, doar că ăsta folosește două aplicații, dintre care una nu sunt sigură că este disponibilă pe Android. Îmi pare foarte rău, utilizator de Android, dar aici iPhone-ul câștigă. A doua aplicație se numește Dashcam și o să vă arăt imediat cum o folosesc. Prima dată, ca de obicei, intru în PixArt. Folosesc perspectiva ca să îmi lungesc puțin picioarele, apoi aduc poza la dimensiunile pe care le vreau, mă joc puțin cu luminozitatea, cu umbrele și cu highlights
și o salvez. Asta este tot ce fac în Pixar. Apoi mă duc în Dashcam, care este o aplicație care imită foarte bine tot felul de aparate de fotografiat analog. Aleg modul Classic Hue, mă asigur că formatul este cel original ca să nu se modifice dimensiunea fotografiei și apoi mă folosesc de fotografia abia editată în PixArt și tada! Avem o poză super drăguță care pare făcută cu un aparat de fotografiat vintage. Îmi place foarte mult că e mai grainy, îmi plac foarte mult culorile mai calde și puțin mai intense și asta este tot ce fac, o postez direct în feed. Mi se pare că arată minunat și așa mi-am editat foarte multe din ultimele poze. Super rapid, dacă toți suntem aici, o să vă arăt și cum fac Insta-story-urile mele când postez cu fundal în spate. Știu că foarte multă lume mă întreabă cum exact le fac și este super simplu. Mă duc la ultima postare pe care am făcut-o și fac un screenshot. Ajută dacă o faceți de pe alt cont ca să nu se vadă partea cu View Insights dacă aveți cont de business. Eu de obicei asta fac, dar merge și așa. Pentru exemplul ăsta o să lăsăm cu partea de View Insights. Pun postarea pe story și o fac cât de mare posibil, în așa fel încât oamenii când apasă să fie retrimiși către ea. După care mă duc în postările mele recente și dau copii la poza pe care o vreau ca fundal. Apoi, imediat cum deschid Instagramul, o să mă întrebe dacă vreau să dau paste la ea, un da și o fac cât mai mare posibil. Apoi mă întorc din nou în poze și dau copii la screenshot-ul pe care l-am făcut la postare. Și din nou, când deschid Instagramul, o să mă întrebe dacă vreau să dau paste, spun da și o pun în mijloc. Atunci când lumea o să vadă Insta-story-ul ăsta și o să vrea să apese pe postare, o să fie practic trimisă la postarea pe care am pus-o în spatele pozei de fundal și o să ajungă la ultimul meu post. Un pic mai complicat decât a da pur și simplu repost pe story la ultima postare, dar mi se pare că arată foarte drăguț și chiar merită cele 10 secunde. Și cam asta este tot. Astea sunt metodele pe care le-am folosit în ultima vreme ca să-mi editez pozele. Momentan îmi plac foarte mult, cred că o să continui să țin tot așa, dar dacă o să schimbe ceva, o să revin cu un nou video, evident. Sper că vi s-a părut folositor videoul ăsta și dacă editați poze folosindu-vă de ideile pe care vi le-am dat, vă rog, dați-mi tag pe Instagram, mi-ar plăcea foarte mult să le văd.